Ar fi fost senzațional să ne întâlnim acolo. Eu sper să ne întâlnim acolo. Chiar ar fi aiurea să fii membru BRAT și să nu mergi la Congresul BRAT. Deci eu abia aștept să mă întâlnesc cu oamenii din România de la BRAT la Hong Kong. La anul viitor, 5-7 iunie, poate ei nu știu de așa, ei trebuie să fie acolo, ei reprezintă industria. E un must. E foarte bine că au venit în World Out of Home Organization, că eram stingheri. Chiar se uitau la noi, voi de unde sunteți? Voi cum ați reușit să ieșiți de acolo, să faceți ce? E foarte bine, învățăm foarte multe lucruri și în momentul în care ai țări care au miliarde cifră de afaceri, iar tu ai 40 de milioane de 10 ani, e clar că ceva nu faci bine. E pentru toată lumea. Și atunci, hai mă să ne uităm să vedem ce au făcut aia, că poate creștem și noi. Lasă puterea, că până la urmă, știi ce citesc eu în ultima vreme? Peste tot, pe toate ziarele, în ultimile lună de zile. Suntem mai tari la PIB ca Ungaria, suntem mai tari la PIB ca Polonia, suntem mai tari și cam depășit Portugalia, că ne apropiem de nu știu ce Belgie, de Olanda, dar la outdoor unde suntem, boss, că acolo nu facem nimic. Păi dacă toți suntem la PIB, la bani, poți să vii să zici că țara săracă. Nu, mă, nu suntem săraci. Hai să aducem bani. Cum îi aduci? Profesionalism, transparență, inovație. Astea sunt cuvintele. Sau ceea ce ne-am apucat noi să facem și ne-a deschis ochii BRAT-ul, WOO, când ne-a spus foarte clar. Și am văzut acolo. Educate, build and grow. Și am venit înapoi în România. Și lansăm Phoenix News. Pentru noi? Nu. Pentru piață? Da. Educate, build and grow. Și o să aducem știri, și o să aducem analize, și o să aducem și o să invităm agențiile să-și pună proiectele speciale. Pentru că ceea ce se întâmplă pe Phoenix News se va duce și la WOO. E un parteneriat. Asta trebuie să facem, să contribuim cu toții. De aia este un semn extraordinar că BRAT-ul e acolo. Eu mi-aș dori să fie toți furnizorii de outdoor acolo și să întâlnim toți și să arătăm că suntem o industrie puternică. Și să ne întâlnim cu grup M Worldwide, cum am întâlnit eu la Lisabona, sau cu Publicis Central Europe, cum am întâlnit eu la Lisabona. Și să zică aia, bă, ăștia sunt 30 de români, uite-mă, pe ăștia chiar fac treabă, bă, dar noi de ce nu băgăm mai mulți bani în România aia în outdoor? Dar dacă stăm aici la București, nu e nimic, ce să ne ai, 40 de milioane, atât. Nu, ne oprim aici. Până în mai avem de lansat Stock Plus în februarie, mai avem să lansăm un feature extraordinar care va ajuta absolut toți accounții din piață. Practic vom lucra într-un sistem ca un fel de purchasing order. Va fi un... încă nu l-am botezat intern, dar va fi un număr după care ne vom juca în toată aventura unei campanii. Va fi foarte frumos și foarte simplu și știu și că nouă ne place cu simplitate. Astea sunt lucrurile pe care le lansăm la 1 februarie. Avem evenimentul din februarie legat de The Agency. O să vedem nou câștigător, cine va fi locul 2, locul 3 sau că am schimbat clasamentele versus anul curent. Și cred că este destul. Pentru că ne pregătim pentru toamnă, când vom avea evenimentul mare al Phoenix. Anul viitor nu vom mai face două evenimente, va rămâne unul singur. Și vom împinge atât cât putem și vom munci foarte mult pe partea de Phoenix News. Pentru că mie mi se pare că este foarte importantă povestea asta, în care putem să mergem către clienți și să le arătăm exemple și să le spunem lucruri pe care le facem și să înceapă să înțeleagă că outdoor-ul digital este cu totul și cu totul altceva decât outdoor-ul ăla de acum 30 de ani pe care îl știau ei. Mie îmi place de mor toată povestea asta legată de faptul că s-au mai pus ecrane. Țin minte, acum câțiva ani, la o petrecere a lui Publicis, a venit un om cu care chiar vorbesc de la Euromedia și mi-a zis, băi, uite cum stă treaba. Vreau ca să știi de la mine. Bă, o să punem și noi niște ecrane. Bă, și zic, Doamne Dumnezeule, n-am eu norocul ăsta. Bă, și s-a uitat la mine că la felul 14. Bă, ăsta-i nebun, e senile ale. Și zic, bă, iubitul meu, tu îți dai seama că eu sunt eu cu Petrică și cu Laura
Noi trei am creat o industrie de outdoor digital. Că suntem trei vânzători. Păi venirea ta în jocul ăsta înseamnă încă 10 vânzători, mă. Suntem 13. După care au apărut și ceilalți. Și au început să se pună ecranele. Păi și am zis, e senzațional. Și toată lumea, mamă, s-au pus multe ecrane, mă, s-au pus, parcă e... Și am zis, suntem și mai mulți. Și brusc, dacă cineva s-ar uita pe cifre, o să vadă cât era piața de digital outdoor înainte de pandemie și cât este piața de digital outdoor acum. E dublă. La un moment dat în pandemie, pentru că nu aveam ce să facem, unii accounts erau dați afară, i-am strâns pe toți. Tu știi că eu n-am stat în pandemie deloc, că și tu îmi la interviuri. Și împreună cu accounts aia, unii mai supărați, unii mai veseli, că și-au păstrat locurile de muncă, am zis, bă, hai să facem un meeting, să ne vorbească cineva mai deștept ca noi. Că nu suntem, mă, că în outdoor n-am fost deștept, niciodată. În outdoor am devenit deștept, de la început n-am fost. Și a început să ne explice niște lucruri legate de ce înseamnă marketingul, cum marketingul stă la masă, când pentru companiile în care ai în bordul lor o persoană de la marketing, alea sunt companii care dăinuiesc 10 și 10 de ani de zile, care au o putere fantastică în viitor, care schimbă percepții, care inovează, care aduc produse noi, și companii care nu au marketingul la masă, care marketingul e doar o cheltuială și că alea, ok, poate să meargă bine 3, 5, 10, 15 ani, dar pe urmă o iau în cap și se duc și tot felul de lecții incredibile. Dar una dintre lecțiile care mi s-a părut fascinantă a fost cea legată de Oral B, dacă mi-aduc eu bine aminte. Sper să nu confund neapărat brandurile, dar ideea a fost aceeași. Și mi-a spus așa, Oral B a inventat periuța de dinți electrică. Și au lansat-o. Păi și îți dai seama, aia 3, 5, 7 vânzători, 10, 15, 20, cât s-au chinuit ei să vândă periuța, deci erau numai ei. Și ajunseseră să aibă 100% dintr-o piață de 60 de milioane de euro, sau de dolari, sau de ce vrei tu, worldwide. Între timp ceilalți, Philips, Braun și încă alte zeci de nume, bă, da, e treabă corectă cu periuța asta de dinți electrică, mai stă la dă din mână, imediat te-ai făcut clean. Perfect. Deci, tot viitor, tot ce vorbeam mai devreme. Și au zis, facem-o și noi. Mai ține mai mult bateria, scobește dintele mai frumos, te face lucios, zâmbești, bang, lumină, tot e superb. Logică, după ce au venit și ceilalți, Oral B n-a mai putut să aibă 100% din piață. A avut 40% din piață. Doar că piața era 2 miliarde. Ia povestea, pune un outdoor și înțelegi de ce zâmbesc. În speță, mulțumesc, Maria Predoiu. Mulțumesc.